În prima ședință a Consiliului Județean de după Constituire, aleșii maramureșenilor au primit laptopuri. Nu sunt cadouri de instalare, ci dispozitive moderne de comunicare ce ar trebui să îi ajute în activitatea legată de acest for administrativ. Nu este o investiție făcută de către actualul Consiliu Județean. Laptopurile au fost achiziționate anul trecut, din câte știu eu. Sunt parte integrată a contractului de lucrări pentru reamenajarea sălii de ședințe a Consiliului Județean, atâta vreme cât ne-am modernizat până la urmă în a comunica mai bine și la nivel de aparatură electronică în interiorul sălii de ședințe a Consiliului Județean. La acel moment a existat o discuție și s-au achiziționat aceste aparate, aceste laptopuri pentru fiecare Consiliu Județean. Deci este o achiziție făcută anul trecut, nu este una nouă. Laptopurile au fost achiziționate anul trecut, dar nu au fost date consilierilor din mandatul trecut. Am considerat că aceste aparate pot să fie predate de la un consilier la altul, adică nu se dă personal acestui fiecărui consilier acest aparat. Rămâne aparat instituției în continuare și se vor face foarte multe reduceri în ceea ce privește mapele de ședință. Vedeți câteodată mape de ședință extrem de voluminoase, e vorba de suport pe hârtie. Nu cred că în anul de grație 2016 mai trebuie să lucrăm tot cu hârtie, atâta vreme cât avem la dispoziție mijloace electronice de comunicare. Președintele Consiliului Județean nu a putut preciza cât a costat investiția, deoarece, susține el, nu s-a ocupat de acest aspect. Gabriel Zete a mai spus că este convins că noii consilieri nu vor avea nevoie de cursuri de utilizare a calculatorului, deoarece sunt destul de tineri și sunt obișnuiți cu tehnologia actuală.